Astăzi am un invitat special la Forgan. Surpriză! O să vă arăt imediat despre cine este vorba. Bună ziua! Dar ce faci? Mult mai bine acum. Mult mai bine? Mult mai bine că am venit la poligonul Forgan la voi. Deci din 2019. În 2019 am venit prima dată. Mi-aduc aminte, am cărat împreună cu un amic un parbriz antiglonț. Era și ploaie. Deci din 2019 tot vin la voi, am fost în 2020 cred că de 2 ori. 2021, cred că 2022 v-am sărit, nu mai țin minte. Și de atunci vin în continuare la voi. Practic, mă simt ca acasă. Efectiv ca acasă. Câte ediții de pasar ai făcut aici? Da, chiar primul pasar în 2020, în august, a fost la voi la poligon. Mi-aduc aminte, Timi mi-a zis că mă, copile, eu vreau să fac pe 2 zile, pe sâmbătă și duminică sau vineri și sâmbătă și mi-a zis, băi, lasă așa, nu, ascultă la mine că eu fac evenimente o grămadă de ani, fă numai într-o zi, că nu o să-ți vină, mai ales cum era nebunia și cu vidul și cu nu știu ce, fă numai într-o zi. Într-adevăr, oamenii au fost mai puțini, cred că au fost 7 cu tot cu mine, dar în fiecare an am crescut și anul ăsta am revenit la voi la pasar, am refăcut pasarul la voi, ediția numărul 7 și cred că am fost 20 și aproape 30 de persoane cu totul. Da. Au fost și băieții de la colecționari cu tragere arme militare, deci totul a fost minunat, a fost extraordinar de mișto. Și le recomand tuturor să vină la voi la poligon. Nu vă spun ca să vă lingușesc, este cel mai mare complex de poligoane de tir sportiv din România. Cel mai mare. Dacă nu, al doilea. Îți place aici? Extraordinar de mult. Munte, aer curat, vara într-adevăr este cald, dar asta e. La umbră simți că e umbră, simți că e răcoare, la soare simți că e soare. Dar cel mai important, cel mai mișto lucru pentru mine este că sunteți în aer liber. Aveți muntele, adică mergeți la baza muntelui, peste drum e munte, de jur împrejur munte și sunteți practic între localități, nu deranjează pe nimeni. Suntem departe de oraș? Sau? Nu. Efectiv, de la bornă, de la indicatorul de ieșire din Bistrița și până la voi la poligon, nu știu dacă fac 5 minute cu mașina. Hai 7 minute cu mașina, da. În condiții legale de viteză. Da. Din Bistrița, municipiul Bistrița nu e foarte mare, e chiar mai mic decât Brăila de la mine. Cam de oriunde din municipiu, cred că se-ar lua undeva un maximum 20 de minute și acolo cel mai mult ar fi traficul din oraș, așteptatul la semafoare și tot așa. În rest, cam de oriunde vii din Bistrița, maxim 20 de minute faci până la poligon. Bine, hai că să-ți mai pun o întrebare. Care a fost cea mai plăcută experiență pe care tu ai avut-o aici în poligon? Păi nu e doar una, toate au fost plăcute. Alege una. Hai să zicem așa, dintre toate. Cred că cea mai mișto a fost când în 2024 când am venit în mine și am testat cu Grand Power, am făcut testele cu Grand Power. Am văzut cu adevărat ce înseamnă cel mai puternic pistol cu bilă din cauciuc din România, cu muniție confecționată în România, la Timi al nostru, la voi la Forgan. Și am văzut practic ce poate Grand Power, experiență care s-a mutat ulterior mai aproape de mine la un alt poligon și am făcut o comparație cu concurența Grand Power-ului, Fordul, unde Grand Power a câștigat la distanță detașat. Chiar viteza a fost impresionantă. La Grand Power la mine am măsurat aproximativ 600 de metri pe secundă, 600 și un pic, iar Fordul a avut 490, ceea ce a însemnat o diferență colosală. Bine, și alte aspecte. Dar aia a fost atunci, în iunie 2024, a fost cea mai mișto experiență din punctul meu de vedere. Testele alea. Deci știi că mi-mi plac, sunt nebunit pe teste balistice, că să tragi la hârtie plictisitor. Da. M-am plictisit de foarte multe ori. Și am zis, ok, hai să fac ceva util, ceva constructiv. Uite, avem foarte mulți posesori de arme de foc în țară. Chiar dacă raportat la populație, peste 100.000 de posesori legali de arme de foc, oamenii nu știu ce se întâmplă cu glonțul ăla în țintă. Diferent care ai țintă. Că ești vânător, că te aperi, nu știu. Și asta vreau să transmit oamenilor. Și voi sunteți unul dintre extrem de puține poligoane din țară unde am putut să fac fără probleme astfel de materiale video, astfel de teste. Și practic, voi sunteți, când spun voi mă refer în special la Timi, dar voi sunteți
printre cei mai puțini oameni de la poligoane din țară care știu cu ce se mănâncă și înțeleg foarte bine legislația armelor. Legi 295 și un norme de aplicare. Și, după cum și tu foarte bine știi, nu există nicăieri stabilit, domnule, nici legea și nici norme nu stabilesc, domnule, cum arată țintele, nu știu ce trebuie să fie țintă, la fel cum nu există niciodată instituția omologării seifurilor de arme sau armelor. Dar aia a fost. Și pe locul 2, hai să facem un clasament de primele 3. Deci pe cea mai tare experiență a fost aia, cu Gianpaolo. A doua, cea mai tare experiență a fost cu de prima vizită, cu parabrizul antiglonț. Da, mi-amintesc. Bă, deci fenomenal. Și am tras niște concluzii extraordinar de utile. Materiale video sunt în continuare pe YouTube. Și a treia experiență cred că a fost asta, de anul acesta, în 2026, cu Passaro, unde am fost uimit de cât de mulți au venit. Înseamnă... Din ce în ce mai mulți. Da. Pentru mine înseamnă, sunt foarte bucuros, pentru mine înseamnă că oamenii încep să fie atrași de domeniul ăsta al armelor și cred că mi-a creat convingerea intimă că începe să le placă. Și probabil le place și ceea ce fac eu, vor să mă vadă pe mine, să se întâlnească cu mine, să facem poze, să dea mâna cu mine și eventual să trage 2-3 cartuși cu armă de foc. Noi știm că tu ai venit destul de multe ori la Bistrița. Cum ți se par bistrițenii, în general? N-au apucat să vorbesc, să socializez. Cei care vin în poligon, cei care vin la Forgan. Păi, Bistrița noastră egal Ardeal. Da. Băi, oameni faini, ardelenii mi se par chiar oameni faini. Acum, dacă mă înșel sau nu, ardelenii. Poate că, și bistrițenii au partea lor de, nu știu, de sunt individualizați și ei prin ceva anume. Poate că sibienii și ei la fel sunt unici prin ceva anume. Suntem oameni, suntem mulți, suntem diferiți, nu putem fi toți la fel. Dar e ok, mâncarea e foarte bună, cel puțin pe unde am mers la restaurante, să mâncăm la terase și, băi, destul de calm. Sunteți ardeleni, sunteți calm, cel puțin în trafic. N-am văzut ca la mine în Muntenia sau în zona de Moldova să înceapă să urle, claxoane, nu știu ce, nu. Destul de calm, chiar foarte calm. Politicoși în trafic, chiar mă uitam pe străduțele astea pe unde vin. Ai văzut că sunt case și intrarea în curte este imediat din șosea, șoseaua e îngustă, sunt dealuri, sunt curbe și chiar mă întrebam cu Carmen, iubita mea, zic, bă, cum intră ăștia, că mai e și linie continuă, dacă ăla vrea să facă dreapta, stânga, zic, trece, traverseze linia continuă. Am văzut că n-am avut parte în eveniment de genul și am văzut cum așteaptă cu calm să iasă ăla sau să intre și facă și continua acolo. Ceea ce mi s-a părut foarte mișto. Nu prea vezi așa la mine în zona. Noi suntem mult mai apri și mult mai... Da. Nu o să-l mai reținem așa de mult pe Broadheader pentru că el mai are ceva treabă, dar îți mulțumim că vii la noi și că nu ne ocolești și te așteptăm cu drag de fiecare dată și cu nerăbdare. De fiecare dată când pleci, așteptăm să vină următoarea dată. Cred că o să ne revedem în vară. Da, te așteptăm cu drag. Bine, ceau! Pa!